Salutare și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi ne vom juca FIFA Mobile la Division Rivals. Aici avem 160.800 de fani. După cum vedeți, aceasta este echipa. Avem cel mai bun jucător, este de 89 default în atac și să vedem dacă reușim pe acest episod să facem echipa de 80 OVR. Vom vedea, dacă nu, în următorul videoclip sigur vom face. Așa că haideți să începem. Primul meci. Nu uitați să dați un like și un subscribe, pentru că este foarte important. Dacă vă place, dacă nu, nu. Și vom juca cu o echipă de 79 OVR, dar cu mai puțin chemistry. Și să vedem, eu sper să câștigăm din primul meci. Haideți să începem. Prima dată dăm mingea în față ca să ne vină fazele bune. Așa, Phoenix până la Mariot cu capul bară și vine Difo, dar apără portarul lor. Mariot pe lângă poartă. Phoenix, gol Phoenix. Difo centrează până la Phoenix, gol, 2-1. Difo, Mariot, gol, Mariot, Difo, gol Difo. Și Mariot 1-1 cu Mario Gaspar. Mariot reușește să treacă Phoenix, ce ratare! Incredibilă ratare. Mariot, cred că este offside, da. Phoenix șutează, dar apără portarul lor. Paradă incredibilă. Dunk cu capul. Difo până la Mariot de gol. 5-2. Pot spune că am câștigat meciul. Phoenix 6-2. Meciul este câștigat. Să vedem șutul lui Mariot. Și final de meci. Câștigăm cu 6-3. Și creștem în fani. Pe acest videoclip o să încercăm să trecem la Gold, adică să nu mai fim la amatori, să trecem peste 180.000 de fani. Iar după ce facem acest lucru, vom juca și puțin la World Tower, să creștem și acolo, să jucăm și noi câteva meciuri. Dar hai să ne concentrăm pe următorul meci și să vedem dacă îl câștigăm. Să vedem cu ce echipă nimerim. Cu o echipă de 70, mult mai slabă decât a noastră. Are și silver pe acolo. Noi nu avem niciunul. Și haide să începem și al doilea meci. Difo până la Mariot, care ratează. Vedim și chiar 2-0. Ne conduc cu 2-0. Da, să vedem aici Mariot și este gol. 3-1. Sper să nu pierdem acest meci. Este foarte important. Să vedem. Mariot, gol. 3-3. Reușim să egalăm. Și Mariot, ce ratare. Aici Marcos Alonso pe lângă, da, pe lângă. Mariot pe colțul lung, puțin peste poartă. Aici Difo reușește să facă 4-3. Vedem că e 4-4. Mariot, Difo și este gol.
este gol. 5-4. 5-4. Mariot șutează. Și este gol. Ratare, mă scuzați. Acum este gol și acum este Mariot. Iarăși gol. Și câștigăm meciul cu 7-4. Cred că de mai trebuie un meci și reușim să facem peste 180.000 de fani. Să vedem cât. 175. Da, dacă mai câștigăm un meci o să creștem în fani. Aici să luăm și noi 10 gemuri. Încă o dată 10 gemuri. Luăm și aici 15 star score cu coins și cu skill boss. Aici o să ne uităm la două reclame ca să luăm ceva de la End of season sale a început. Bucură-te de brandurile tale de mod. Trebuie să ne uităm la două reclame. Imediat. Tu cât timp pierzi cu plata facturilor? O să luăm Le plătești Star online Pass, și nu completezi mai știu ce, aceleași ori informații bani, de fiecare dată ori sau la Star magazinul din Token. apropiere când îți amintești de ele. Scapă de grija facturilor cu Pago, aplicația care știe O când ai primit reclamă mai facturi, îți lungă. amintește de ele și te ajută să le plătești în Puțin. câteva secunde cu 0 comisioane. Descarcă Pago din App Store sau Google Play, completează codul Pago TV la crearea contului și primești un bonus special de bun venit. Pago. Toate facturile, o singură aplicație. Așa, le-am luat, colectăm și hai să luăm ceva de la Star Pass. Ieșim puțin de aici și vom reveni. Star Pass, vedem ce avem. Oare. Star Pass. Aici și avem 150 de skill bots. Ok, bun. Ăsta ne ajută la creșterea echipei și a jucătorilor. Și revenim aici și să trecem de 180.000 de fani. Să vedem dacă reușim. Sper să nu nimerim 87. Cred că o să ne bată. Este mai bun decât noi, dar să vedem, rămâne de văzut. Are și 120 chemistry. Cam greu să-l batem, dar să vedem. Aici greșeală. Mariot, înapoi la nimic, pase ratată oricum, counter-atac, Marcos Alonso, Thuram, Dunk, reușește să ia mingea. Aici Difo, vedem că este 3-0 și aici Difo în șut, dar portarul lor apără. 4-0, chiar 4-1, nu, că este offside. Difo 5-0, 5-0, nu mai avem șanse, 6-0, nu mai avem șanse, măcar 2 goluri sperăm și noi, nu. Și al doilea gol. Aici o ratare, Difo, Mariot și ratare și o pasă greșită. 1-11. Hai, 2 goluri, nici 2 goluri. Nu, cred că o să reușim să dăm din lovitura aceasta, dar nici. Pierdem din păcate și nu reușim să facem în acest meci 180.000 de fani, dar putem și din acest meci să facem, să vedem dacă vom nimeri un player mai puțin bun, dar după echipament, are un echipament, cred că este 73.
Ok, este mai slab. Și să vedem dacă reușim să-l batem. Are și mai puțin fani, deci este tot ok. Haideți să vedem dacă reușim. Victoria. Dacă reușim să facem într acest meci 180 de fani, să lăsați și voi un like și un subscribe. Să nu uitați. Aici este deja 3-0. 3-0, Mariot. Tare și aici Mario n-are cum să rateze. Da, și este 4-1, a dat și un gol. Haidem dacă dăm 10 goluri. Și eu zic că dăm din fața acesta. Da. 10 goluri. 11? Nu. Aici. Nici aici. Asta este. Dar reușim să câștigăm cu 10-3. Și reușim să facem 180.000 de fani. 181.700. Chiar mai mult. 1700. Și cum am spus, acum vom juca la War Tower, dar mai întâi să colectăm 125 de gemuri, mur, bănuți și time. Hai să deschidem și pachetul acesta 16. Așa, și vom juca și 2 meciuri la War Tower ca să prelungim puțin acest videoclip. Am mai jucat eu 3. Avem un meci și 2 antrenamente. În meciul acesta jucăm din minutul 35 cu avans de 2 goluri. Să vedem dacă vom câștiga. Nicholson nu reușește să ia mingea, dar Difo operează Nicholson. Pasă greșită a lui Difo, dar Mariot pe contraatac, Mariot! Prea mult și-a prelungit-o. Aici Galet. Se termină prima repriză destul de repede. Am fost din minutul 35, dar vom vedea o repriză întreagă. Dar până la Difo, dar este offside. Degajează portarul lor, dar noi prin buncă recuperăm. Turam până la Henix până la Difo, șut din prima! Gol, Difo! 3-0 pentru echipa noastră. Un șut din prima la colțul lung. Șut frumos. Cred că din afara careului. N-am văzut. Și este 3-0. Și iată că recuperăm repede Mariot. O pasă prea lungă pentru el. Nu reușește să ajungă la minge. Mariot șutează și este gol. Gol Mariot. 4-0 din minutul 63. Sigur vom câștiga. Nu cred că mai avem cum să pierdem. Recuperăm iarăși repede. Turam până la Difo.
spate pentru Turam. Și este gol. 5-0. 5-0. Ce meci. Și ce pase reușim să ne dăm. Foarte frumos. Și șutul nu are ce să le facă. Mariot centrează pentru Henix. Henix o foarfecă! Ce foarfecă reușește Henix! Incredibilă foarfecă, incredibilă. De pe linia careului pot zice. Dar ce foarfecă! Foarte frumos, foarte frumos șutul. Foarfecă. Aici facem pressing, Turam, respingem, Mariot pe contraatac, centrează până la Ricalson. 7-0, 7-0. Aici iar facem pressing și recuperăm prin Turam, Mariot până la Henix. Henix reușește să ajungă, centrează Turam. 8-0. Ce meci! 8 goluri într-o repriză. 8 goluri. De fapt 6, că am avut avantaj de 2 goluri. 6 goluri într-o repriză. Mariot, Henix, pasă până la Difon, 1-0. Ce paradă! Ce paradă au reportajul lor, dar să vedem pe Mariot șut de la distanță. Pe lângă poartă și cred că este finalul meciului după degajarea. Da, este finalul meciului. Acesta este și finalul videoclipului. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați un like și un subscribe. Pa, pa!